Măcar una în pula mea. Una nu conta, una și lega aproape 10 linii. Da? Nu lega 10 linii? De ce mai ești doratul? Nu, așa ca fapt divers. Da. Nu te simți prost. 15? Bă, Denis, ai auzit? Bă, dracul ăsta din Narcis. Alexandra! Bun. Nu să încercăm asta, dar să te ducem.